Manacule, ce faci, maci? Radieza fericire, nu vezi că plâng? Te aud, Cătăline, te aud. De ce te zmiorcă așa? Că nu pot să-mi beau cafeluța liniștită în bucătărie. Nu vrea tata să-mi cumpere și mie o maimuțică. Vreau și eu o maimuțică. Toată lumea are o maimuțică. Cătăline, îl avem pe tacto. Câte maimuțe mai vrei în casa asta? Lasă, Cătăline, că pe lângă maimuță ai și o rață aici în casă. Că toată ziua e maca, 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 maca. Știi ceva, Viorele? Nu-ți permis să vorbești așa cu mine. În momentul ăsta îl liniștești. Că nu l-am făcut eu să plângă, tu l-ai făcut să plângă. Vezi că mă întorc, mă o să-mi beau cafeaua. Brava, brava! O să-ți spun numele Codiță. Uga, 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 uga. Uga, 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 uga. Vezi, mă, Viorele, că se poate. Trebuia doar să fii tu.